Având în vedere că tot mai multe accidente au avut loc din cauza pietonilor, polițiștii din cadrul serviciului rutier au lansat o campanie pentru prevenirea accidentelor rutiere. În urma acestei acțiuni, pietonii sunt rugați să țină cont de marcajul pietonal și să traverseze doar pe culoarea verde a semaforului, să se asigure că au fost văzuți de conducătorii auto și să nu traverseze în fugă. Având în vedere faptul că pe raza județului Dâmbovița numărul accidentelor rutiere produse pe fondul nerespectării regulilor de circulație de către pietoni se află pe un trend ascendent, lucrătorii din cadrul serviciului rutier, împreună cu cei din cadrul Centrului de Prevenire a Criminalității Dâmbovița, au desfășurat o campanie pe această linie pe raza municipiului Târgoviște. Astfel, pietonii au fost avertizați cu privire la regulile de circulație pe care trebuie să le urmeze. De asemenea, în intersecțiile fără marcaj pietonal, traversarea se face numai pe la colțul străzii, iar pe drumurile publice circulați doar pe partea stângă a drumului.